Și E ziua în care vreau să fiu doar un oarecare, să dăruiesc la întâmplare, să văd doar fețe zâmbitoare în jurul meu. e ziua în care Vreau să fiu doar un oarecare, să dăruiesc la întâmplare. Păi ce faci? Continuă că m-am panicat în jurul meu. entuziasm. E ziua în care nu scot mașina din parcare. Astăzi sunt doar oarecare și iubesc pe fiecare În felul meu. Mă scuzați, deranjez dacă mă enervez. nu asta intenționez. Vreau să vă adresez O singură întrebare: când